Salut! Deci am găsit la un magazin Dolfino, fistic și ciocolată cu lapte. E de la Boromir, deci eu am așteptări la asta. Adică uitați-vă ce apetinsant. Apetinsant. Cum să zice zi tu? Că Apetisant. eu râde lumea de mine. Mamă, zice mama că am băgat petarde în casă. E mic. E mare, e gros, e gras. Hai să rupem așa la 3, 2. Ia. Wow, deci ai văzut ce la mine s-a rupt foarte fain. Dată urât. Diferență. Doar. Diferență. Oh, vrei să fii și ca în imagine. Normal. Nu, așa e bine. Bun. Nu știu ce, da, e bun. Nu știu. Ciocolata de fistic. Se vede Ciocolata destul e un pic de- amară. Nu știu dacă se vede. Ah, da, uitați-vă. Adică gen e verdele ăla kaki sau nu știu cum se numește. E verde deschis, așa. Tacolare. Notă. 8,50.